Salut, sunt Seleci, iar acesta este unboxing-ul lui Samsung Galaxy A50. Un device sub premium cu un display Super AMOLED de 6,4 inch, 4 GB RAM și 128 GB spațiu stocare. Bateria de capacitate mare este suficientă pentru octa-core-ul care rulează Android 9. Device-ul de față este versiunea Coral și are o strălucire perlată, greu de surprins pe cameră, însă în realitate arată foarte fresh. Din păcate, materialul capacului este plastic, doar fața fiind sticlă de tip Gorilla Glass 3. Revenind la cutie, înăuntru găsim cablul de încărcare, căști, cărămidă, precum și un pin pentru treiul SIM-urilor. Mergând mai departe, descoperim și materialele cu instrucțiunile de utilizare pe care Samsung încă insistă să le includă în format analogic. Salvați planeta! Pe spate vedem cele trei camere, cea principală, prima de sus, având 25 de megapixeli, cea de la mijloc fiind un senzor ultra-wide de 8 megapixeli și cea de jos, o cameră de profunzime de 5 megapixeli. În partea de jos un difuzor, portul de încărcare și jack-ul pentru căști.